Bine ai venit sau revenit la Big Little Projects. Proiectul de astăzi este un colier din hârtie colorată. Eu am creat acest colier pentru ursul meu preferat. Voi îl puteți folosi la orice petrecere pe care o veți organiza. Ai nevoie de hârtie colorată, o riglă, un creion, lipici și o foarfecă. Urmărește filmul până la final ca să vezi cum se construiește colierul din hârtie colorată.
uita să dai un like, un share și să te abonezi la canalul meu de YouTube. Apasă și pe clopoțel dacă vrei să primești notificări de fiecare dată când postăm un nou videoclip.